Seara urmăriți Moldova în direct cu Liliana Barbaroșe și cu invitații mei din această seară, care sunt liderul PCRM, Vladimir Voronin. Domnule Voronin, bună seara, bine ați venit în platoul nostru. Bună seara, stimați telespectatori. Și Arcadie Barbaroșie, director executiv al Institutului de Politici Publice. Domnule Barbaroșie, bună seara, bine ați venit. Bună seara și ne-am găsit. Discutăm astăzi despre PCRM. Ultima dată, domnule Voronin, când ne-am întâlnit în acest platou, nu știu dacă vă amintiți, sau în această emisiune, era înainte de campania electorală. Ziceați atunci, erați absolut sigur că PCRM va învinge în alegeri, chiar ziceați că nu o să aveți nevoie de coaliție, că o să guvernați singuri și ați pierdut. De ce? Eu nu sunt de acord că am pierdut noi. Eu mai mult doresc să subliniez că am pierdut noi toți. A pierdut Moldova. Au pierdut cetățenii Republicii Moldova. Noi așa apreciem rezultatele acestor alegeri. Domnul Voronin, în noiembrie 2013, domnul Barbaroșie probabil nu o să-mi dea să mint, vă amintiți acel BOP din noiembrie 2013? Da. Formațiunea noastră era acreditată cu 50% din opțiuni, dacă luam în calcul și indecișii. Da. Și mai mult. Ați ajuns în Parlament cu 21 de mandate, într-un an. Ce s-a întâmplat? Întrebare pentru mine sau pentru analitic politic? Pentru dumneavoastră mai întâi. Vreau să înțeleg viziunea dumneavoastră. Ce s-a întâmplat că partidul a căzut? Noi singuri suntem nedumeriți de ce s-a întâmplat și ne gândim la ceea că am trecut oficial plenara Comitetului Central în care am încercat să analizăm situația. Totuși, până la urmă, nu am reușit să facem acest lucru și acum prelungim discuțiile în organele noastre teritoriale de partid, raionale și în organizațiile primare de partid, pentru că ceea ce s-a întâmplat a fost într-adevăr pe neașteptate. Eu cred că nu numai pentru noi a fost această o surpriză foarte neplăcută, dar și, repet, pentru întreaga țară. Deci, dumneavoastră, să înțeleg, nu aveți răspuns la întrebarea asta. Noi, primele concluzii le avem și înțelegem de ce s-a întâmplat, pentru că noi am văzut ce s-a organizat în jurul partidului nostru de către Comisia Electorală, de către Ministerul Justiției, de către alți demnitari, de alți funcționari, de alte instituții statale, cu aceste încercări de votare pe liste electronice, cu aceste partide clone, cu multe intervenții a Comisiei Centrale Electorale, nejustificate și nefondate cu nimic, numai că executau comenzile din altă parte. Și multe alte probleme care au apărut, cum spun moldovenii, peste noapte. Noi n-am fost gata, noi am fost gata să discutăm dialog, să avem dialog direct cu alegătorul, dar nu cu aceste instituții care fabrică aceste încălcări, aceste fapte nelegitime, care atacă nefondat și partidul nostru, care nu execută decizia finală a Curții de Apel. Eu nu ne-am imaginat ceva că poate așa să fie. Cu părere de rău s-a întâmplat. Vă referiți la partidul celălalt, clona, cum îi ziceți dumneavoastră? Nu celălalt, chiar partid artificial, care a fost clona, lăsat în campanie. Da, vă imaginați așa ceva, dumneavoastră? Că noi putem să știm cu 3 luni înainte de alegeri că cineva poate să ajungă la așa variante, la așa iureli. Bine, mă miră multe lucruri și în interior ce s-a întâmplat, dar mă miră și în exterior. De exemplu, toți observatorii care au venit de unii n-au venit ei, au în prima zi, imediat, seara, când au fost închisă secțiile de votare, au declarat că totul a fost ok, totul a fost normal și așa mai departe. N-au văzut nimic și n-au înțeles nimic. Măcar că mulți din ei n-au venit chiar în ziua de alegeri, dar au venit cu mult mai înainte. Și noi am informat că eu am avut întâlniri, de fapt, cu toate delegațiile venite din adunarea parlamentară a Consiliului Europei, din adunarea parlamentară a CSI, din alte instituții europene. Dar și dumneavoastră, în seara scrutinului, mi-amintesc bine, ați ieșit în fața presei și ați vorbit împăciuitor, că au fost alegeri bune, că... La mine această declarație
și acest apel a fost din mai multe în alte parte, că în această zi a fost calm totul, a fost liniște, au avut posibilitatea alegătorii liber să participe. Nu au fost niciun fel de măsuri altele care împiedica pe cineva ceva. Eu m-am referit la aceasta, dar nu la mecanismele care au fost cu mult înainte pregătite. Chiar și ce s-a votat de către fosta alianță în Parlament cu diferite modificări în codul electoral, cu diferite alte aiureli care i-au socotit cuvință că să le facă obligatorii și nimeni n-a intervenit. Avem o sumedenie de observatori în Moldova, avem o sumedenie de analiști, avem multe alte forțe. Nimeni n-a intervenit să spună că acesta nu este normal, nu coincide cu normele internaționale, cu standardele internaționale referitor la aceea cum se organizează aceste scrutinuri electorale. Părere așa a fost. Așa este această guvernare. Cum a și fost tot timpul, coruptă, mafiotă, banditească și aceste alegeri tot pe așa scheme și așa scenarii le-au petrecut. O să revenim la această declarație. De ce noi nu putem înțelege definitiv totul? Noi am fost ca niciodată pregătiți. Ca niciodată partidul nostru a fost pregătit de aceste alegeri. Și această pregătire am început în începutul anului. Haideți să-l întrebăm pe domnul Barbaroșie. Ce crede dumnealui, domnul Barbaroșie? Ce s-a întâmplat? Că PCRM-ul și-a înjumătățit rezultatul față de alegerile trecute? Da. De asta aici bancuri acceptați în emisiune? Da. Așa că e curate. curat. Eu, ca și formare de bază, sunt matematician și vin cu un banc de acolo, din fizică. Într-un institut mare de cercetare, așa, în subsol, în laborator, vine experimentatorul sus la etajul 4 la teoreticieni și spune: domnule, iată, am văzut așa un grafic. Șeful grupului de cercetare se uită și că da, teoria explică bine graficul ăsta. Noi înțelegem de ce se întâmplă anume așa. Peste o jumătate de oră el aleargă, extra de jos, aleargă repede înapoi sus și noi am greșit axele de coordonate, nu trebuie așa să uitați, dar așa trebuie să uitați la dânsul. Șeful grupului de cercetători se uită și zice: da, și teoria așa asta explică bine. Eu o să încerc să explic, dar asta e realitatea sau nu este realitatea, de cum o să vedem. Adică de partea mea să fie teorie, dar eu practic. Da, sunteți cu practica. Da. Eu cred că ceea ce s-a întâmplat acum în alegerile din 30 noiembrie și rezultatele acestor alegeri este expresia unei diviziuni profunde, unei scindări profunde în societate pe linie est-vest. Eu cred că astea sunt consecințele acestei sciziuni în societate. 1. Noi am văzut foarte bine că chiar în 2010 nu exista propaganda Uniunea Vamală. Nu exista contrabunerea asta dură Uniunea Europeană, Uniunea Vamală. Nu erau așa de, eu aș spune chiar, înrăite sursele de informare rusești. Totuși, în 2010. Acum, spațiul informațional în Republica Moldova este ocupat de câteva canale rusești care spun minciuni de dimineață până seara, la informație, nu la Hăciujăniță sau cum se cheamă emisiunile cele, nu? Sau Davai păjenim-se. Dar la ceea ce se cheamă programele informaționale. În această situație, după mine, Partidul Comuniștilor și domnul președinte Voronin personal au încercat să ocupă o poziție, așa cum a spus dumneavoastră, împăciuitoare. Eu înțeleg Partidul Comuniștilor și acum am să vă citesc, domnul președinte. Pro-moldovenească, aș spune eu. Dumneavoastră ați spus că Moldova are nevoie de o modernizare europeană. Da. Așa ați spus. Nu are nevoie nici din Vamală, ați spus că nici din Europeană, dar de modernizare... Acestea sunt concluziile mele tare, că nu avem nevoie. Dar de modernizare europeană am spus încă în 2002. De modernizare europeană. Adevărat. În noiembrie 2002, la summitul NATO de la Praga. Așa. Faptul că Partidul Comuniștilor nu și-a axat propaganda pe sau, le-a permis altora, care influențați de mass media rusească, susținuți de finanță din exterior masive, să folosească slogane populiste adesea. Acolo o să avem piață de desfacere, acolo sunt interesele noastre, acolo sunt gaz ieftin și prostii din astea. Și electoratul, în fond, cred eu, a fost amăgit.
Eu cred că Partidul Comuniștilor nu a folosit minciună electorală, cred că în cea mai puțină măsură acum. Eu încerc să explic și pentru mine, eu, sincer să vă spun, din noiembrie 2013 cu 50% și în același barometru, în noiembrie 2014, 20%. Partidul Comuniștilor. Asta a fost. Dacă uitați în barometru, că am vrut să le iau, dar nu și-am uitat. Deci asta eu cred că este explicația principală. Sigur că, haideți să ne amintim, poftim? Greșeala pe CRM? Nu. Haideți să ne amintim de faptul că Partidul Comuniștilor a fost privat de surse de informare, NIT-ul, care este o chestie importantă. Corect. Pe de altă parte, nici Partidul Socialiștilor nu a avut televiziuni, ca să zic așa. Dar eu nu știu ce finanța sau dumneavoastră, dar dacă stăm să judecăm după panourile electorale și după cât s-a investit masiv și concerte și nu știu ce, alți doi concurenți, și aici mă refer la Partidul Patria și Partidul Socialiștilor, au atacat masiv și brutal segmentul de stânga și au ocupat o mare parte în acest electorat. Sigur că noi trebuie să analizăm în special fenomenul Renato Usatăi. Pentru că acum eu am mai spus lucrul ăsta și chiar nu mă tem să fiu atacat în instanță pentru, cum se cheamă asta, pone grei și mai departe, dar cred că partidul ăsta nu a promis nimic. Când vă uitați pe programul electoral, nu se vede. Și de atât este foarte straniu cum un segment atât de mare de electorat, 12% în sondaj, 12% din electorat, ar fi susținut acest partid. Deci asta este și psihologie socială, dacă vreți, și o mulțime de alte aspecte care trebuie studiate. Acum, sigur că asta e explicația mea. Că am eu dreptate sau nu am dreptate, nu știu. Dar dumneavoastră, cum descrieți situația, ar reieși că avem un electorat, nu știu cum să zic, infantil? A zis numai ce de minciună și pentru că pe CRM n-a folosit minciuna în această campanie, a ieșit... Dar nu numai această campanie, noi niciodată nu ne folosim să ducem lumea în eroare. Despre alte campanii... Ok, noi nu spunem minciună, spunem lozinci populisti, haideți să spunem așa, lozinci populisti, da? Cum s-a ajuns aici, domn Barbaroșu, că avem un electorat care trebuie să-i dai minciună ca să voteze? Eu, sigur că asta e o altă întrebare, iarăși nu prea simplă, dar eu cred că, iată, deci în Rusia există electoratul Jirinovski, care ce propune Jirinovski? Deci noi avem electoratul Gimpu. Nu, domnul președinte, nu, Gimpu are... De ce există Gimpu are cât... Electoratul Gimpu, după mine, este un electorat pro-unionist. Ăsta este segmentul unionist din societate. Jirinovski tot are apucături. Dar Jirinovski, el precuinde asupra Eu vă propun să vorbim despre electoratul domnului Gimpu mai încolo, când o să vorbim despre coaliții. Domn Voronin, eu aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră dacă totuși vedeți și responsabilitatea dumneavoastră personală. Dumneavoastră înțelegeți, erați liderul unui partid, sunteți liderul unui partid care a ajuns de la 50% la cât a ajuns. Deci, responsabilitatea noastră există? Dați, permiteți-mi să vorbesc despre ceea ce a comentat. Despre teorie, am un punct de vedere practic. Despre teorie și graficurile respective. Dați replica, da. Da. Eu, cu respect, mă apreciez că dumneavoastră sunteți la curent și urmăriți documentele noastre politice, partinice. Domnul președinte, după asta e ca și cum, da. Ca un fel de, da. Obligațiune și n-ai ce face. De serviciu. Serviciu. Scrie în fișa de post. Mai mult decât atât, în 2002, dumnealui a vorbit despre 2002. Eu am confirmat. În 2012, noi am declarat la o plenară a noastră, я думаю, что да. Nu. Eu totuși vreau să vă rog despre responsabilitatea noastră personală să vorbiți, pentru că liderul este responsabil până la urmă de ceea ce se întâmplă cu partidul, nu? Nu, și așa se poate, dar se poate și
ceilalți care toți sunt în toată Moldova, în diferite familii, nu familii colective. Adică nu colective personale, colective de partid, organizații primare de partid, și unde noi suntem repartizați, tot partidul nostru în toată Moldova. Noi trebuie să fim toți împreună, să ajungem la decizii comune, pe acele dimensiuni, pe acele poziții care le sunt elaborate de partid și care ele trebuie să respectate. Și când nu sunt alegeri, și mai ales când sunt alegeri. Cu ce politică noi ieșim în fața legătorilor și care politică noi o promovăm. Pentru ce noi susținem și care este ideea noastră, ce vrem noi să dezvoltăm, care. Noi vrem să dezvoltăm Uniunea Europeană sau noi în contextul acesta vrem și cu Uniunea Europeană. Noi vrem să dezvoltăm Uniunea Vamală sau noi în contextul acesta trebuie să dezvoltăm metodele noastre cu Uniunea Vamală. Deci vreți să spuneți că a fost o decizie consolidată, dar eu mă uit ce se întâmplă după ce PCRM-ul a anunțat că ar fi gata să colaboreze cu viitoarea putere și văd că la Vulcănești, de exemplu, a avut loc o reuniune a organizației locale a partidului și v-au dat vot de neîncredere. Asta ar însemna, după mine, că nu este o decizie consolidată, calea pe care se îndreaptă acum PCRM-ul. Nu, aici sunt multe, nu se poate așa cum dumneata a citit și declară că nu este fiecare comitet raional de partid cu aceleași capacități, cu aceeași componențe. Avem comitete raionale cu 1000 de membri ai partidului. Avem în raionul acesta care dumneavoastră vă oferiți. Vulcănești. Da, acum la Vulcănești avem 120, îmi pare. Bine, dar ce s-a întâmplat la Vulcănești? Păi nu s-a întâmplat nimic din punct de vedere Ei nu național. sunt de acord că PCRM-ul vrea să colaboreze cu puterea? Trebuie să vă aduceți aminte că toată Găgăuzia a petrecut așa numitul referendum, necoordonând situația cu nimeni în centru, că unde să fie Găgăuzia, cu cine să fie, cu Uniunea Vamală sau cu Uniunea Europeană. Și 98% din tot persoanele cu drept de vot în Găgăuzia au votat că ei trebuie să fie cu Uniunea Vamală. Inclusiv 98 sau 96% acest raion Vulcănește și inclusiv și membrii noștri de partid în acest raion. Și clar lucru că ei acum în alegerile acestea parlamentare s-au condus mai mult de această decizie a lor despre acest referendum național. Dar în Tărăclia ce se întâmplă? Că tot parcă se pornea... Dar nu numai în Tărăclia, dar în Chișinău ce se întâmplă... Trebuia să aibă loc o ședință a organizației... Eu mă refer acum la PCRM și de asta vă întreb. Și eu vorbesc despre PCRM. Dar în Chișinău și s-a întâmplat în Comitetele Raionale de Partid, dacă noi am ieșit, ca niciodată cu 12% au votat pentru comuniști, numai 11%, cel mult. Dacă și am ieșit noi, pentru că, de fapt, acestea nu au fost alegeri. Și dumneavoastră poate confirme a Parlamentului Moldav. Acestea au fost referendum și noi am preîntâmpinat societatea în 2012. Viitoarele alegeri pot să prefacă în referendum pentru unde să fie Moldova. Uniunea Vamală sau Uniunea Europeană. Domnul Voronin, aveți probleme în partid sau nu? După acest anunț că veți colabora într-o formă sau alta cu Nu, acum puterea. merg plenarele comitetelor raionale, conform deciziei Comitetului Central, și toți participanții la aceste plenare și toți membrii partidului expun opinie. Și sunt probleme. Problemele se bazează pe aceleași criterii. De ce noi n-am câștigat alegeri? 1. 2. În care parte noi totuși trebuie să ne demonstrăm și să ne îndreptăm activitatea? Pe dimensiunea europeană sau pe dimensiunea Uniunii Vamale? Iar că aceste întrebări se discută foarte serios în partid, actualmente. Eu înțeleg că domnul Iuri Muntean nu poate fi o sursă absolut obiectivă, este unul din cei pe care i-ați înlăturat de la conducerea partidului, dar eu vă propun să vizionăm împreună o declarație pe care a făcut-o dumnealui după această reuniune de acum 2 săptămâni și după asta să vedem care e viziunea dumnealui asupra lucrurilor, ce se întâmplă în PCRM. Cele mai urâte suspiciuni s-au adeverit. Partidul Comuniștilor intră în coaliție cu actuala guvernare. Guvernare cu care a luptat 5 ani. Guvernare care a fost numită de Partidul Comuniștilor drept criminal oligarhică, hoțească,
banditească. De ce să fie demis executivul și președintele? Pentru eșecul la alegeri, pentru distrugerea partidului, inclusiv pentru scindare, pentru trădarea valorilor partidului și pentru lipsa de capacitate de a-și recunoaște greșelile, de a trage concluziile, de a formula noi obiective și noi sarcini, inclusiv de a elabora noi măsuri de depășire a crizei și de, evident, de revenire la guvernare în favoarea majorității absolute a poporului. Domnul Voronin, este omul pe care mulți îl vedeau anterior și dumneavoastră bănuiesc, ca succesor al dumneavoastră la cârma PCRM. Iată, acum face aceste declarații și ceea ce spune de fapt, după asta și într-o emisiune l-am văzut vorbind, el spune de fapt următorul lucru, că dumneavoastră ați dus partidul acolo unde a ajuns, că toate proiectele mari pe care le iniția la un moment dat partidul, ne amintim Revoluția de Catifea, ne amintim Marșul asupra Chișinăului, toate aceste proiecte la un moment dat erau stopate de dumneavoastră, erau anihilate, nu se știe de ce. Dumnealui zice că după ce vă întâlneați cu ambasadori sau cu dumneavoastră, cum răspundeți? Într-un fel, indirect, vă face responsabil pe dumneavoastră. Mă rog. El, acum, nu de mult, o săptămână urmă, a fost eliberat din membrii Comitetului Central. El a fost obligat și a avut toate posibilitățile să participe activ în această campanie electorală. El n-a participat cu nimic, categoric. Pentru că nu era de acord cu comportamentul partidului. pentru că nu era introdus în noua listă de candidaților în noul Parlament. Și nu numai el, mulți din ei, cei care n-au nimerit din nou. Lista a fost renovată cu 50%, fix cu 50%. Dar cei care au fost înainte deputați în Parlament și care noi. Așa e viața. Așa. Dar de ce nu l-ați inclus? Chiar e curios. De ce? Păi, așa întrebare poate fi din partea oricărui membru. Un om care era foarte activ în Parlamentul trecut. Aveți opinia dumneavoastră, rămâneți cu ei mai departe, dar eu vă spun ceea ce este. Da, Parlamentul nu-i ring de box. Dacă activitatea se reduce la box... Aici sunt mai multe chestii, nu-i timpul și nu-i cazul că eu să spun aceste lucruri, fac reclamă sau invers. Așa a hotărât Comitetul Central că o să fie renovat viitorul Parlament în jumătate, cu 50%, și el n-a nimerit în lista candidaților. Mai mult atât, a fost eliberat din funcțiile de secretar executiv a partidului nostru. De ce, în acest punct, la dânsul a apărut această, cum spune, tocica critică, pentru că campaniile electorale celelalte, el aproape că nu făcea nimic, nu-și exercita funcțiile așa cum scade, dar era în echipă și, știți, în echipă toți pare că nu se observă cine și face la concret. Dar acum el a fost înlăturat. De ce el a devenit așa, iese cu adevărul, iese cu dreptate? El n-a spus nimic. Serios, n-a spus nimic adevăr. A lucrat tot partidul ca niciodată. Au fost organizate aceste alegeri ca niciodată. Începând de la 1 mai, când a fost repartizat blocul acesta de documente care se numește program electoral al partidului, a fost discutat pe toată țara acest program. Și totuși ați pierdut, domnul Bărbaruce? Am pierdut nu din acest considerente, că o să vedeți mai departe, parcurs o să afle tot cauza de ce am pierdut noi. Și pe intern a fost împotriva noastră și pe extern. Vreau să vă întreb pe dumneavoastră, în ce măsură îi dați dreptate domnului Munteanu, că pare straniu așa dintr-o parte, după ce Domnul Munteanu a PCRM... făcut niște declarații fără argumente. Nu, vă întrebam următoarele. După ce PCRM a acuzat partidele de la guvernare de toate relele pe lume, acum a făcut acest anunț că vom coopera. Deci, haideți că eu am vrut să comentez un pic și ceea ce ați amintit dumneavoastră prin declarația domnului Voronin înainte de alegeri, că Partidul Comuniștilor o să câștige alegerile și o să conducă. Arătați-mi, vă rog, un politician care vine la televiziunea națională și spune că noi credem că înslăm vreo 10 sau 15% maxim. Sau o să pierdem. Sau o să pierdem. Nu. În Moldova nu, în America am văzut așa politicianul este să vină care aici, spun, să evaluează clar ce șanse au în alegeri. În America am văzut. În America ați văzut. Ok.
Păi o să ajungem și noi. 200 de ani? 250 de ani? Deci, politicianul folosește tribuna să-și consolideze electoratul. Este clar că el este obligat să transmită mesaje optimiste. Toți politicienii fac lucrul ăsta. Toți absolut. Și cei care au ratingul de 3%. Exact așa spun. Noi trecem, noi facem. Așa și trebuie să facă. Eu m-aș spera dacă ai făcut altfel. Acum să revenim la declarația domnului Munteanu. Care este rolul opoziției, în general, în guvernare? Decât să nu critice guvernarea. Tot ce face trebuie să critice. În orice moment trebuie să bată în guvernare. Este altceva că dumneavoastră a spus împotrivă, eu nu cred că a fost corect lucrul ăsta. Eu cred că trebuie să existe o lege a opoziției care să asigure niște drepturi opoziției, nu așa cum ne înțelegem undeva în coridor între noi, cu nu știu cine acolo. Vă dau exemplu. În un șir de țări, în Belgia, spre exemplu, este foarte clar stipulat cât timp la televiziunea națională, la televiziunile publice are opoziția. Proporțional cu numărul de deputați în Parlament. Și atunci... Da, că televiziune publică, de exemplu. Asta este. Deci, adică asta este un aspect. Când a fost ultima dată? Doi, spre exemplu. Ați fost nu de mult. Spre exemplu, care ar fi pârghiile care sunt date în mâna opoziției, pârghii de control în stat? Spre exemplu, comisiile parlamentare, care conform legii sunt date în mâna opoziției. Eu aș opta spre Comisia pentru Drepturile Omului, spre exemplu, sau Comisia Finanță, Economie și Finanță, care controlează bugetul. Eu cred că ar fi interesant să fie controlat de opoziție, pentru că așa opoziția informează societatea ce să facă acolo în culisă, unde se repartizează banii, de ce să duc nu știu cât la o bancă, la un aeroport sau la, cum se cheamă, Bridge International sau așa. Deci asta este rolul opoziției, să bată, să muște permanent din guvernare. Dar domnul Voronin, cu formațiunea sa, a spus altceva, că va coopera cu această guvernare, nu că va fi o opoziție. Până la alegeri. Da. Până la alegeri, acum avem alt parlament. Avem alt parlament. Acum arătați un partid politic care merge în alegeri deodată din start spunând că el se duce în opoziție. Spune că el merge la guvernare. Cu și ocazie tot ce te pornești la alegeri. Electoratul să voteze un partid care se duce în opoziție, eu nu aș vota. Eu vreau un partid care să-mi reprezinte interesele mele în Parlament și la guvernare și să lupte ca să participe la guvernare. Corect. Să lupte, să intre în coaliție de guvernare. Acum este altceva, că sigur că negocieri trebuie să făcute și trebuie să găsit un consens și un compromis, că e foarte greu de făcut, dar eu personal aș saluta participarea Partidului Comuniștilor la guvernare. Ați început discuții despre asta? Din două considerente, dacă vreți. Din două considerente. Da, una este 300.000 de alegători, asta nu e 10.000 sau 15.000, 300.000 de alegători. Ne-au votat pe noi acum. Asta este un segment foarte important. Doi, societatea este foarte scindată. Participarea Partidului Comuniștilor la guvernare ar mai nivela găurile astea și tranșeile astea și baricadele astea din societate. Ar mai reduce din scindările astea, ar mai consolida societatea un pic. Să admitem. Și trei, cum controlezi? Controlezi mult mai efectiv guvernarea dacă ești la guvernare decât dacă ești în opoziție. Să admitem, domn Barbaroșie. Haideți să vedem la modul practic cum se întâmplă. Ați făcut acest anunț. După asta, da. După asta, doi lideri Care anunță? Anunțul că sunteți gata. Ați întins o mână viitoare guvernări. Chiar în hotărârea plenară am vorbit despre aceasta. A urmat ceva după asta? Încă nu a urmat nimic, pentru că ei, cum am înțeles, aceste trei partide care au fost alianță, încă ei sunt în discuții, nu au decizie. O să urmeze, o să discutăm împreună cu cineva din ei. Și stați așa și așteptați ca ei să vă invite? Sau cum Ce înseamnă stăm așa și așteptăm? Dar ce trebuie noi să facem, de exemplu? Nu v-ați întâlnit niciodată, nici cu liderii, nici cu... Noi la plenar am hotărât că, și este punctul special, decizia Parlamentului, pe ce principii noi putem colabora cu actualii deputați ai Parlamentului. Noi nu vorbim despre conducere, nu vorbim despre guvern, de participare în guvern. Mai mult atât, noi avem, domnul Barbaroș își amintește, 2005, când noi
împreună cu Roșca, împreună cu Diacă, împreună cu Serebrean, ne-am înțeles și ei au luat posturile acestea de control în țară, audiovizuală, curte de conturi, comisie electorală și încă ceva acolo, o comisie specială în cadrul Serviciului de Securitate, un vicepreședinte al Parlamentului. Avem deja așa experiență. De ce noi acum nu putem fi în opoziție, dar din opoziție noi să monitorizăm activitatea guvernării, care să guverneze Republica Moldova. Noi nu intenționăm și nu credem că vom fi de acord să intrăm în organele executive, adică în guvernare, în guvern. De ce, domnul? Deci la posturi de ministru nu o să Nu cred, eu am spus că noi putem să mergem la acest lucru. Noi o să vedem cu cine. Noi nu putem cu acei care noi am vorbit toți anii aceștia, cu ce se ocupă în Moldova, cum destramă, cum corup țara și așa mai departe. Acum, peste noapte, să ne începem a îmbrățășa și să ne iertăm unele păcate. Cum asta e posibil? Nu cred că e posibil. Dar să fim în organele care controlează activitatea funcționarilor instituțiilor statale. Noi suntem obligați să facem acest lucru. Noi avem mandatul de încredere a poporului, așa cum îl au și ei. Numai că la noi, de exemplu, procentele sunt mai puține sau ei se consolidează pe alte principii și cu alte scopuri. Așa depinde pe ce principii se consolidează și ce scopuri. Noi am văzut până acum alianța pe ce principii s-a consolidat și n-au niciun rezultat. Orice rezultat care îl dobândit acești ultimii ani din 2010 e cu mult mai mic și prăbușit comparativ cu acele rezultate care noi am lăsat în 2010 la guvernare. Întrebare, domn Voronin, Da. și dacă admitem că așa se întâmplă și porneți aceste discuții și obțineți aceste instituții, formațiunea noastră va sprijini un președinte peste 1 an și 4 luni. Nu e atât de mult până atunci. Un președinte înaintat de coaliție? Să ajungem. Domnul Voronin, dar cum vedeți dumneavoastră soluționarea problemei alegerii președintelui? Articolul din Constituție este de așa natură că, practic, permanent, la orice alegere o să fie dificultăți în alegerea președintelui în Parlament. De asta ați optat pentru o alegere directă, să intrăm micșorarea pragului la 51 de mandate din Parlament. Micșorarea pragului categoric se exclude. Categoric se exclude pentru alegerea președintelui Republicii Moldova dacă rămânem pe acest standard să fie ales, adică în Parlament. Da. Aici ține de voința poporului, inclusiv și cu vectorul de dezvoltare a Moldovei. Și noi în programul nostru electoral am vorbit despre acest vector. Totuși trebuie să hotărască cetățenii Republicii Moldova. Dar nu un grup sau altă reieșit din interesele cuiva. Ok, dar dacă va fi o inițiativă de schimbare a articolului 78 în sensul în care să se treacă la alegerea directă a șefului statului de către popor, veți vota? În sondaj, în general, peste 80% de cetățeni vor alegere directă a președintelui. Nu o să susținem, pentru că noi am fost acei care în 2000 am votat pentru alegerea președintelui de către Parlament, în cadrul Parlamentului. Noi am fost cei care în 2000 am votat. Inițiativa lui Lucescu de atunci, care a intrat cu inițiativă să fie ales în direct președinte, noi, Parlamentul, cu 97 de voturi din 101, n-am susținut această inițiativă. Oamenii aceștia, cetățenii aceștia, astăzi, dacă chiar și nu sunt mulți din ei deputați, ei sunt cetățenii Republicii Moldova. Deci, ca să rezumăm, schimbarea pragului nu o să susțineți. Ce înseamnă schimbarea pragului? De la 68 la 51, schimbarea articolului 78, la 61. ca să poată fi votat cu 51 de voturi în Parlament. Deci nu o să susțineți. Nu o să susținem. Trecerea la alegerea directă nu o să sprijiniți. Nu o să sprijinim. Un candidat oferit de partidele acestea 3 care negociază, să vedem. Da. Și atunci? Să vedem. Și atunci? Cum rezolvăm? Deci, dumneavoastră rămâneți pe poziția alegerii în Parlament cu 61 de voturi. Eu cred că dumneavoastră ați sărit puțin înainte, cu un an jumate. Eu vreau să văd că și să înceapă acest Parlament activitatea peste câteva zile. Aceasta este mai importantă astăzi. Vedeți în situație se află Republica Moldova. Dar să ne imaginăm o situație. Din nou, da? Aceste partide negociază cu dumneavoastră, ajungeți la un numitor comun. Dumneavoastră ziceți că o să alegem președintele. Și ajungem peste 1 an și 4 luni și vă răzgândiți. Aceste partide, astăzi, dacă vorbim despre cele care au fost până la alegeri, aceste 3 partide, da? Le aveți în vedere? Da, exact. Da.
Care au anunțat că negociază... Da, care acum negociază deja. Chiar și poate în momentul acesta negociază. Da. Noi, ele trebuie să hotărască cel mai important problema astăzi, formarea conducerii Parlamentului și formarea Guvernului. Dar nu alegerea președintelui care ar fi peste un an jumătate. Cu acesta îi trebuie să înceapă. Și o să vedem cum o să le reușească și cum o să meargă ei. Și pe urmă o să luăm decizie când a venit timpul să fie reales președinte. Dacă astăzi președintele conștientizează că el nu e cel care trebuie, el așa și este de fapt, dacă el pune întrebare despre demisie, atunci revenim corect, așa cum pui mea întrebarea. Că trebuie să hotărâm și această problemă. Dar ea astăzi nu este prezentă. Este prezentă formarea conducerii și formarea conducerii Parlamentului. Domn Barbaroșe, după mine este un punct de plecare cu eșec din start. Nu. Deci, nu de plecare, de pornire. De pornire. Este o abordare. Probleme trebuie soluționate pe măsură ce ele parvin. A venit problema însă următoare și mai departe. Sigur că acum urgența este cel puțin convocarea Parlamentului, alegerea organelor de conducere a Parlamentului. Da. Și aici, sigur că o să se vadă multe, dacă se reușește alegerea speakerului, nu se reușește alegerea speakerului, comisiile cum o să fie repartizate, fracțiunile formate. Mai simplu, că ei se formează după cum suntem noi prezenți în Parlament, după partide. Partide și fracțiuni. Da. Dar cel puțin în timp de 10 zile de la constituirea Parlamentului trebuie să formate fracțiunile, după care președintele poate să consulte fracțiunile și să numească candidatul la funcție de prim-ministru. Sigur că multe o să, dar deocamdată din procesul de negocieri nu se vede niciun consens, deocamdată nu se vede. De aceea și noi ne punem întrebările astea, domnule. Noi trebuie să înțelegeți și pe noi că doamna Barbaroșe și suntem invitați, mai discutăm, lumea întreabă, lumea se interesează. Știi de ce se interesează lumea? Pentru că 3 partide care în fond au guvernat 4 ani zile împreună. Da? Se cunosc foarte bine. Întrebarea mea este care sunt dificultățile în procesul de negociere. Se cunoaște, programul de guvernare este, nu a fost realizat totalmente, luăm programul vechi, adăugăm acord de asociere ce presupune el și înainte, la lucru. Se cunosc problemele mari, corupția, justiția, se cunoaște. Nu trebuie. Domnul Voronin, dumneavoastră aveți un răspuns apropo la întrebarea asta? Care sunt dificultățile? De ce nu se înțeleg acestea 3? Aceste întrebări și dificultăți au fost enumerate de sute și mii de ori în cadrul campaniei electorale, la întâlnirea cu alegători. Ele sunt stipulate și în documentele noastre de program. Și am ieșit noi program electoral în fața alegătorilor. Și ele trebuie să realizate aceste promisiuni și aceste angajamente. Și de aici noi ne pornim. La ce vă referiți? Eu mă refer la constituirea organelor de conducere pe calea care să meargă mai departe Republica Moldova. Uitați-vă, sunt câteva versiuni. Nu se înțeleg la funcții. Nu se înțeleg aceste 3 partide. Mai spunea cineva că PL-ul, de exemplu, a venit cu 5 întrebări. A întrebat foarte clar ce se va întâmpla cu Banca de Economii, cu aeroportul, deci cu problemele astea spinoase care vin din... Da, multe probleme sunt, ajung probleme. Ce ar mai putea fi? Ajung probleme. Noi am trecut sâmbătă... Din astea 2 versiuni, care vi se pare mai plauzibilă? Noi am trecut sâmbătă trecut plenară Comitetului Central. Am făcut totalizarea rezultatelor lei și activitatea partidului nostru în acesta. Și am luat decizie că să permitem Comitetul Executiv Politic a partidului să înceapă consultări cu partidele care au devenit acum, după aceste alegeri de 30 noiembrie, partide parlamentare. Păi asta știm deja și au început consultările. Păi când au început, este așa decizii, s-au luat decizii executivul politic, sunt numite persoanele din cadrul executivului politic care o să participe la aceste consultări. Și următoare, așteptăm invitații de la aceste 3 partide care au fost la guvernare. Ei o să facă aceeași coaliție, o să facă aceeași alianțe. Cine așteaptă pe noi? Cu cine noi ducem consultări și în ce dimensiuni? Nu, o clipă. Ori noi să fim la egal acolo, ori ei pe noi ne cheamă ca malcichi ca noi să votăm și ori propune ei. Care să fie scopul și rolul nostru în această discuție? Ori să fie o coaliție largă, cum discută și cum propun mulți analiști politici. Păi admiteți și varianta coaliției largi? Nu, eu spun oare o să fie, o să vedem ce o să primească. Da, dumneavoastră sau reprezentanții partidului dumneavoastră încearcă să inițieze ei înșiși contacte? Contactați pe cineva din alte partide
să vedeți care e poziția lor, pentru că s-ar putea întâmpla să așteptați și nu vine nimeni de acolo. Noi avem, Poate este informații și dumneavoastră de aceste informații că aceste trei partide care până acum au fost la guvernare, liberale, liberal-democrați și democrați, deja petrec aceste consultații. Între dânsii. Între ei. Ok. Da, dar s-au discutat, se vorbește de mult, am de făcut câteva zile. Noi nu am primit aceste invitații să participăm sau să nu participăm sau să ne consultăm. Noi... Eu vreau să revenim totuși, ați spus un nu, lucru foarte important, că admiteți și o coaliție largă și vreau să vă întreb dar aici. Nu că admite, dar poate fi o coaliție largă. Eu nu admit nimic, nu las dumneavoastră cu capcana. Eu încă nu admit nimic. Eu știu cine pe ei poate să influențeze să formeze din nou această coaliție care a fost acum, monstruoasă, cum o numim noi. La cine vă referiți? Păi din interior și din exterior. Acei care i-au votat, care i-au adus. Cine din interior și cine din exterior? Nu, dați să vorbim noi puțin o leacă mai deschis, nu că mai deschis, eu vorbesc deschis cu dumneavoastră la început, cu toți telespectatorii, dar să lărgim spațiul acesta. Cum s-a trecut această campanie în așa fel că la alegerile trecute, din 2010, pentru acești de dreapta care au format coaliția, ei au obținut 59 de mandate în Parlament. Numai ce prostii... 58. 58, da? Sau 58. 58. Numai ce prostii, și fără de legi, și tragedii n-au făcut ei. Când n-au rătățit situația acestei Moldovi, a cetățenilor noștri în acești 4 ani de zile. Și pe dânsi acum eu votat cu 55 de mandate. Maria sa alegătorul, Nu. Pe noi ne interesează foarte mult. Atunci spațiul de stânga nu era așa cum acum rupt, deteriorat. Noi eram uniți toți în jurul partidului nostru. A mai fost Ucraina, tot ce s-a întâmplat acum, lumea s-a înfricoșat de ceea ce se întâmplă acolo. Eu vreau să fac concluzii, mătate e dus prea departe. Haideți la Ucraina concluzii, e mai departe, noi dați despre Moldova. Eu vreau să fac concluzii. Oare ce mai trebuie de făcut cu moldovenii noștri că îi se conștientizeze și nu să vândă votul în ziua alegerilor? Și apoi urmă 4 ani zile să îmble și și am făcut, și ne guvernează, și tragedii, și se întâmplă și mai și sărășie și 1 milion de cetățeni lucrează pe hotarele țării. Ia că despre ce eu vorbesc. Ok, avem o situație pe care o avem și vă întreb încă o dată. Admiteți că ați putea intra și într-o coaliție largă? Cuvântul coaliție, cuvântul alianță, cuvântul bloc, noi nici nu vrem să ascultăm în partidul nostru, să auzim. De ce ați schimbat atitudinea? Țintiți la funcția de președinte? N-am schimbat atitudinea. Aceasta este poziția partidului nostru, prin hotărâre specială. Nu este atitudinea a lui Voronin sau ca cuiva. Este atitudinea partidului. Dar ați zis următorul lucru. Dacă aceste partide îmi propun așa ceva, s-ar putea să examinăm, nu? Domn Barberoși, eu cel puțin așa am înțeles ce a spus domnul Voronin mai devreme. Deci, eu înțeleg că domnul Voronin nu vrea să facă nicio promisiune aici directă, în direct la televiziune, pentru că nu știi cum vor evolua lucrurile. Și este foarte atent în sensul ăsta. Nu, dar ei nu se pot scăpa de ghimpul, nu se pot scăpa de alte promisiuni. Și eu despre ce vorbesc acum? Să mă șer de ghiri sau de și față de ei? Nu. Și ocazie. Să-i șeriți pe dâns și poate îi vor să mărite cu dumneavoastră. Nu, cam o leacă discreditată mireasă. Eu înțeleg, da. Da, nu merge. Eu înțeleg, totuși, ceea ce așteptăm noi este, sigur că pașii din partea celor trei partide, care au declarat deja că vor să facă o alianță. Au existat declarații politice, la nivel politic, șefii partidelor, și-au exprimat această voință lor, care deocamdată nu se materializează, da, mă rog. Eu promit, dacă o să fie așa apel către noi, noi să reacționăm. Și să delegăm persoanele respective, cu puterniciile respective, pentru a discuta pe marginea suveranității, integrității, probleme legate de NATO, probleme legate de limba rusă, probleme legate de statutul nostru. O întrebare directă. Vă vedeți într-o coaliție largă și cu PL? Pentru că PL este partidul care optează pentru aderarea la NATO. Și așa am început, eu numeram, mă întrerupt, eu am vrut să spun și despre NATO. Noi cu NATO
Mai mult atât, aceasta e normă constituțională. Pe ele poate să dorească orice. Constituția interzice. Dacă renunță la NATO, vă vedeți în coaliție largă. Nu așa, nu. Nu? Nici așa nu e așa. Acolo așa. sunt mai multe chestii care noi trebuie ori merg, ori ne înțelegem, ori le accept, dar nu luăm una, luăm alta, NATO, nu NATO, ninada și așa mai departe. Nu merge așa. Sunt mai multe condiții care noi, cum vedem Moldova în dezvoltare, cum vedem noi cu mafia asta, cu banditismul ăsta din țară ce facem noi, cu toată tălhăria aceasta ce facem. În campanie electorală se vorbește multe lucruri frumoase. Promisiuni de Doamne ferește. Da, canierile înainte de nuntă. Toți îmblă, da, și vor să cucerească pe toți. Dar acum să încep realitățile. Dar noi am văzut 4 ani de zile de realități, la ce a ajuns Moldova și unde este Moldova. Necătând la toate ajutoarele astea din Europa. Asta e îngroapă, se îngroapă tot și nu avem niciun folos nimeni în țara aceasta, nimic. Și noi așa să repetăm și ne ducem toți de hurtă. Și ce să facem? Să intrăm în clanul acestea de tălhării și așa mai departe? Doamne ferește. Domn Barbaroșe, dacă ați vrut dumneavoastră să întrebați ceva, dacă nu, trec eu la următoarea întrebare. Treci la următoarea întrebare. Întrebarea mea era următoarea. Ați făcut o declarație curioasă că dacă vi se propune funcția de președinte, nu ați putea refuza. Și vă întreb, țintiți în această funcție? Cum? Funcția de președinte. Țintesc? Da. Eu nu țintesc. Aceasta poate fi o solicitare. Și atunci o să discutăm problema la concret. Eu am plecat, repet încă o dată ceea ce am spus înainte de unde dumneavoastră la sursă, că eu am plecat din postul de președinte cu ratingul mai mult de 65%. Nu-i 2,8 sau 3% actualmente președintele. Și eu cunosc, și atunci în 2001, nu credeți că eu când am fost ales președinte era cel mai slatki miod. Doamne ferește, și era în Moldova tot și datorii, și spătea salariile, și deconectări, și prețuri, și extraordinar. Și în 8 ani de zile noi am ajuns la niște rezultate, care astăzi, repet, guvernarea de acești ultimii ani, din 2010 până actualmente, nu că nu le-a majorat cu ceva, dar toate le-au coborât, toate le-au distrus aceste rezultate. Și oamenii sunt mai bine. Sunt mai bine. Numai că ceea ce am vorbit de la început. La aceste alegeri, pur și simplu, mulți oameni au fost duși în eroare. Au fost cumpărați cu promisiuni și cu bani concreți. Domnul Vorunin, dar cum vă imaginați 3 partide aflate la guvernare, sau chiar admitem 4 într-o coaliție, da? Și PCRM-ul cu funcția de președinte. De ce ar face aceste partide? De ce v-ar propune așa ceva? Nu e prea mult, domn Barbaroșe? Dumneavoastră cum credeți? Dar eu de ce aș spun că aceasta nu depinde de dorința mea și eu scriu cerere că eu vreau de mâine să fiu președinte. Depinde de societate, de partide, de politică care o să fie. Dacă o să fie așa întrebare, m-ați întrebat întrebarea de la început a fost foarte simplă. Dacă o să fie așa întrebare, sunt eu de acord sau nu sunt de acord, eu spun că da, în situația aceasta eu sunt pur și simplu obligat să mă implic în acest loc, ca să fie acordată această încredere. Ia că acum răspund eu la întrebarea dumneavoastră și pentru toată Moldova să fie înțeles. Vă puteți imagina așa un scenariu? De ce eu pledez pentru alegere directă a președintelui? Pentru că ceea ce demonstrează practica noastră, președintele ales în Parlament este controlat politic, dar noi avem nevoie de un președinte care să fie mai mult sau mai puțin independent, deși cu acele competențe conform Constituției destul de limitate, totuși să fie destul de independent ca să fie un moderator între actorii politici, între partidele politice, un mediator, negocieri, spre exemplu, să se implice direct și activ în momente importante din viața țării. Deci eu personal aș crede că în situația noastră, deși fără a trece la un model semi-prezidențial sau prezidențial cu atât mai mult, alegerea directă a președintelui ar fi o soluție pentru a evita situații de blocaj, cum am avut-o noi în 2009, un blocaj, am avut în 2010, 2 ani de zile, 3 ani de zile aproape am stat fără președinte. Lucrul e normal. Lucrul e normal din mai multe considerente, dar cel mai important considerent este faptul că, așa cum a arătat și Parlamentul trecut, s-a comis interpretări, eu chiar zic s-au comis, nu s-au admis, dar s-au comis interpretări din cele mai deochiate ale Constituției.
președintele trebuia să fie, Parlamentul trebuia să fie de mult dizolvat. De aceea nu-mi place nici 61 de voturi în Parlament, pentru că blocaj, să duce la blocaj și atunci cade Parlamentul, cade Guvernul, în loc să muncească. Trebuie de muncit. Ce a mai arătat încă istoria asta recentă noastră, președintele Constituției, conform Constituției, este responsabil de securitate, de sectorul securitatea țării. Noi am avut o perioadă lungă când președintele, fiind interimar, fiind în același timp și reprezentant, șeful legislativului, constituțional, într-un fel, șeful executivului, președintele, Corect. gravi conflicte de separarea puterii. Deci și sectorul securitate a rămas de izbeliște undeva, fără niciun fel de paternitate. Haideți să ne amintim, strategia de securitate națională a fost prezentată în Parlament de viceministrul de externe. Domnul Văruș, eu înțeleg nu că de doar președinție, în nu de favoarea Consiliul alegerii Suprem. șefului de stat de către întreg poporul, dar în formula pe care o văd eu, cel puțin acum, eu nu văd cum s-ar putea trece la votarea în mod direct a președintelui. Domnul Voronin spune clar că nu va sprijini așa ceva? Chestia asta nu în Parlament, dar prin referendum. Referendumul organizat toate cu alegerile locale. Eu nu văd care ar fi problema. Timp este suficient, poate fi decalat puțin alegerile locale, astfel încât să pice și referendum. E o soluție, domnul Voronin. Orice președinte... Dacă se face un referendum și oamenii spun... Orice președinte, inclusiv și regina Marii Britanii, tot una ei îndeplinesc și execută legile țării respective. Legile, noi toți cunoaștem, sunt aprobate de către Parlament. Iată care e chestia. Și aici, dacă noi dorim să ridicăm la un nivel de regim dictatorial, atunci e altă problemă. Dar dacă noi dorim să, într-adevăr, să construim o situație în Moldova, o țară democratică, din toate punctele de vedere, atunci numai președintele ales de Parlament poate să asigure această democrație. Totul depinde de persoană. Am înțeles poziția dumneavoastră, domnul Voronin. Nu, dați-mi termin gândul, încă o propoziție sau două. Totul depinde de persoană. Poți să iei împuterniciri, nu știu de care, și nu faci nimic. Sunt oameni fără împuterniciri. Și în țara noastră, în Moldova, și fac lucruri enorme, fac lucruri importante, serioase. Dar sunt de ăștia care îl pui ministru și așa cum este, îți pare rău pe urmă și lui, Doamne ferește, vrea să fugă de unde el ministru. Eu vreau să înțeleg, ia că depinde tot de... Dar nu să căutăm eu nu știu noi. De ce nu cred că dumneavoastră ați pornit această discuție. Elixir жизни căutăm noi, prin președinte sau prin altcineva. Eu nu știu de ce nu-mi vine să cred că ați pornit această discuție într-o altă emisiune despre președinție, așa întâmplător. Și vreau să vă întreb, ați discutat cu cineva din liderii coaliției despre așa ceva? Voi, comentatorii, cei care conduceți cu emisiuni, întrebați și noi vă răspundem. Deci a fost o întrebare la un răspuns. Dar n-am discutat eu cu nimic și nici n-am de gând să discut. Nici în sânul partidului nu discutăm aceste lucruri. Dar cu ce ocazie să începem noi... Noi aveam și discutat acum rezultatele alegerilor, să ne ajungă nouă capacități să discurcăm. Dar nu, președinte, m-ați întrebat, eu vă răspund cum văd eu situația. Eu vă întreb pentru că asta ar fi o explicație. De ce brusc PCRM-ul este de acord să intre în coaliție largă? De ce brusc? Ia că cum întoarceți dumneavoastră? Că ne ducem după postul de președinte? Logic, nu așa ar fi? Dar nu mai este și că de logic. Nu mai este logic. Că dumneavoastră spune vorba asta, nu doi. Nu merge. Aici logică nu merge. Acum, dacă... Așa, pur speculații, să discutăm. Eu așa admite și o coaliție din 3 partide, Democrație, Liberal-Democrație și Partidul Comuniștilor, în care președintele poate fi ales prin 61 de voturi în Parlament. Există așa o posibilitate, așa un scenariu și ar trebui să-l discutăm. Când se va realiza, nu se va realiza, eu nu știu. Se duc negocieri acolo, cred că știe doar domnul președinte Voronin, dacă se duc pe CRM, eu de asta întreb, poate este scenariul pe care mizează pe CRM-ul. Eu am spus că nu se duc. Nu se duc. Nu reveniți la aceleași probleme. Scenariul nu mizăm noi pe așa scenariu. Noi mizăm pe scenariu cum mai repede să ne clarificăm cu situația din interiorul țării. Cum să întoarcem moldovenii acasă. Cum să îmbunătățim calitatea vieții. Cum scoatem criminalul
din viața de fiecare zi a cetățenilor noștri din societate. Și multe alte probleme legate de sănătate, legate de multe alte chestiuni ce sunt de viața curentă a fiecărui cetățean, care îl îngrijorează pe dânsul. Dar nu se mai culcă moldovenii școală cu gândurile cum să-l alege pe acest președinte. Nu, asta nu mă analiști, domnule. Dați-fi în serios. Nu, dar eu sunt practic, eu nu sunt analist. Eu lucrez cu cetățenii la direct, nu prin analitic. 3 minute mai sunt până la final. O singură întrebare vreau să vă mai adresez, după asta trecem la previziune. Domnul Voronin, vin alegerile locale, nu sunt atât de departe. Corect. Aveți o strategie, un candidat pentru Chișinău? Nu avem. N-am discutat, că vă spun, ne clarificăm cu rezultatele alegerilor parlamentare. Dacă ne clarificăm așa cum trebuie, dacă ajungem în partid la o înțelegere serioasă, consens, toate subdiviziunile partidului nostru, paralel aceasta întărește și pozițiile noastre în cadrul viitoarelor alegeri locale. Aceasta este baza de la care noi ne pornim în alegeri locale. Analizăm cauze de ce s-a întâmplat așa, de ce noi am căzut așa de brusc în mandatele din Parlament și ca să ne pregătim pentru alegeri locale. Măcar că alegerile locale și parlamentare nu pot comparate în totalmente. Astea sunt alegeri parlamentare pe listă de partid, dar acestea sunt alegeri parlamentare pe persoane concrete, fiind care sunt cunoscute. Nu, la consilii pe listă de partid. Deci PCRM-ul nu are un candidat pentru capitală, pentru Eu locale? n-am spus că noi nu avem candidat. N-am ajuns la tema aceasta. Avem poate și mai mulți. Ce credeți, ce se întâmplă cu aceste negocieri, cu ce se vor solda ele, când vom avea un guvern, până la Revelion, după Revelion, ce fel de coaliție vom avea? Largă, îngustă? Eu spun o propoziție și pe urmă cu plăcere oferim domnului analitic posibilitatea. Unica ce îmi doresc că mie, că extremele să fie înlăturate din aceste discuții. Acești care îmblă cu diferite aiurie și așa mai departe. Cu alte cuvinte, peleu. Cu alte cuvinte, peleu. Și nu numai. Extremele să fie înlăturate într-o parte de la aceste toate discuții. Domnul Barbaroșe, cu alte cuvinte, peleu, eu așa înțeleg. Ok. Extrema dreaptă, extrema stângă. Așa. Corect, înțeles, domnul analist. Eu am să spun alte câteva Dar avem cuvinte. un minut, vă rog, foarte succint. Eu cred că Partidul Comuniștilor acum se află în fața unei mari probleme. Nu probleme, că nu există probleme, există provocări. Unei mari provocări. Corect. Partidul Comuniștilor, după mine, acum are șansa să regândească toată filozofia partidului, să regândească programul, să încerce să lucreze cu electoratul, convingându-l că Partidul Comuniștilor poate deveni un partid de stânga european care să ducă la modernizarea europeană a țării. Pe acest gând propun să încheiem această emisiune. Domnul Voronin, o reformă a PCRM, de mult s-a discutat, multă lume a așteptat-o. Poate și PCRM-ul era în altă parte și în altă poziție acum, dacă există această reformatare, ca să zic așa. O temă de discuție, stimați telespectatori, noi vă zicem la revedere, le mulțumesc încă o dată invitațiilor mei pentru această discuție, sper eu utilă și interesantă pentru telespectatori. Rămâneți alături de noi, pentru că urmează știrile. Noi ne revedem marțea viitoare la 19:55.